Sălbăticia de o rară frumusețe începe de la poalele Salmisegetuzei și se duce în jos pe Valea Jeilor, acolo unde piatra se îngemânează cu apa și unde legendele spun că Iovan Iorgovan și-ar fi îngropat sora după ce a omorât balaurul. Pajiștea de dealuri mărginită de munții Retezat se vălurește până sub sprânceana Ostlei, a Osliței și a Soarbelor, către cheile Corcoaiei și ale Cernii. Cel care ajunge prima oară în Retezat, ori pe Valea Jeilor, la fiecare pas se va minuna. Alternanța de voi unduioase sau de pante abrupte, dăltuite de mâna nevăzută a timpului, avalanșa de colți stâncoși, au impresionat și au atras hoardele de cotropitori, care apoi și-au risipit oasele, contopindu-le cu piatra munților de aici. Curcubeul de culori de la albastru cerului la orizontul imediat pare că zgârie zarea. Coama zdrențuită a munților, valurile gri ruginii, curcubeul prizonier în coastele contorsionate ale muntelui, pereții printre care se strecura balaurul mitic, verdele pajiștilor ori al brazilor, povești și legende amorțite molatec pe câte un semn din Cretacic, toate duc cu gândul la mândria oamenilor de prin aceste locuri. În acest cadru de baz nu se putea să nu se nască o legendă care mai stârnește încă fiori, cea a frumoasei Ana Gheordanel și a lui Iovan Iorgovan, legendă care încă se regăsește vizual în peisajul care pare să se miște odată cu călătorul, pe măsură ce îl străbate cu piciorul, ca și cum respirația pământului încearcă să acopere miasmele balaurului peste care s-a prăbușit muntele și timpul. Tradiția povestește că uriașul Iovan Iorgovan și-ar fi îngropat de vie sora în muntele cu siluetă de voinic încremenit care îi poartă numele. Cerna, văzând o astfel de grozăvie, și-ar fi domolit cursul ca să asculte vaetele sfâșietoare ale ființei îngropate. Și de atunci, în locul acesta, totul tace ca și cum ar fi într-o perpetuă ascultare. De mult, foarte de mult, pe vremea când încă se mai găseau balauri prin peșterile Dunării, s-au rătăcit din ținuturile Cernei pe aceste meleaguri 4 copilași frumoși și drăgălași ca niște fii de împărați, un băiat și 3 fetițe. Era Iovan Iorgovan și cele 3 surori ale sale. Inocenți copilașii alergau jucându-se prin codrul des, până într-o bună zi când s-au rătăcit unul de altul și nu s-au mai întâlnit. Iorgovan trăia din vânat, cât era ziulica de mare, umbla călare cu dulăul lui credincios pe urme. Așa a ajuns într-o zi la locul acesta unde muntele pare că ar voi să închidă Valea Cernei. Sus pe Cerna în sus, mulți voinici s-au dus și toți s-au răpus, dar a mai rămas un viteaz, Iovan Iorgovan, braț de buzdugan, cu un călușel ca și un vulturel. Deodată aude prin codru un vaet de femeie țipând după ajutor. Nu deslușea bine din care parte venea strigătul, căci Cerna făcea un zgomot asurzitor și atunci făgădui Cernei un pește mare cu solți de aur dacă va tăcea, ca să poată auzi din care parte vine strigătul de vaet. Înceată, Cerno, înceată! Apa mea lăudată, că eu te-i cinsti și te-i dărui cu o furcă argintată, cu fuior învălită, ce singură toarce. Cerna, ademenită de făgădașul lui Iorgovan, a tăcut ca mută. Iorgovan realiză că țipătul venea dinspre stânca de la poalele muntelui. Din câteva salturi s-a apropiat de stânci și văzu că un spurcat de balaur mare și urât ca iadul prinsese o fată frumoasă și o trăgea după el peste stâncă.
alt om ar fi încremenit de spaimă, dar uriașul Iorgovan, care nu știa ce-i frica, apucă Gheoaga, sări jos de pe cal și se repezi la balaur. O lovitură puternică între ochii lui cât pumnul îl făcu să stea pe loc și să scape fata care căzu la pământ în nesimțire. O luptă pe viață și pe moarte s-a încins între voinic și balaur. Iovan Iorgovan, braț de buzdugan, în vânt o învârtea, pe șerpe îl lovea, trupul îi zruncina, dar Abel făcea. Curgeau sudorile și roaie de pe amândoi și erau atât de fierbinți încât piatra stâncii începu să se înmoaie sub picioarele lor. Cine urcă pe stânca aceasta și astăzi poate vedea afundate în piatră urmele lui Iorgovan, ale calului, câinelui său și ale balaurului. Și astăzi localnicii, mai ales ciobanii sau forestierii, spun că piatra Iorgovanului seamănă aidoma cu silueta împietrită a voinicului din legendă care ține buzduganul în mâini. Viteazul trage peste munți hoitul balaurului, făcându-i vânt într-o peșteră adâncă. Urmele mai arată și cum valea, care se desface de la stâna din Căpușel până la peștera lui Iorgovan, a fost adâncită de stârvul balaurului, în timp ce viteazul l-a târât peste munte după ce l-a răpus în lupta aprigă, ce a durat câte o zi de vară, din zori până în seară. Și mai spune legenda, din trupul veninos al șarpelui ies veac după veac muște veninoase numite columbace, care ne năpăstuiesc și astăzi, omorându-ne vitele cu otrava lor. Iorgovan nu a zăbovit, ci a luat-o înapoi și, purtată de calul său iute ca vântul peste văi și munți, se întoarse în grabă la fata care zăcea încă leșinată în locul unde o lăsase. Când o văzu iarăși, i se păru că un înger s-a coborât din cer pe pământ, ori că o zână a venit de pe alte tărâmuri, atât de frumoasă și de fermecătoare era. Un dor necunoscut până atunci îl cuprinse să o ia în brațe, să o strângă la piept și să nu se mai despartă de ea cât va trăi. Aduse în fugă apă rece din cerna, o stropi pe față, iar când deschise niște ochi mari și negri ca mura coaptă, privirile ei îl străbătură până în adâncul inimii. Începu să o mângâie și cu un sărut dulce îi acoperi buzele ca floarea crinului. În clipa aceea însă, ca din pământ, au răsărit lângă ei alte două fete care i-au spus că tustrele sunt surorile sale, cele care s-au rătăcit de el când erau mici. Dacă cerul s-ar fi rupt și ar fi căzut în capul lui Iorgovan, n-ar fi fost mai mirat, mai amărât și mai zdrobit auzind vorbele acelea. O furie groaznică i-a întunecat mințile, nebun de durere, a îngropat-o de vie pe sora sa scăpată din ghearele balaurului în sânul muntelui. Dacă nu putea fi a lui, nici a altuia să nu fie. Se văita biata fată și se ruga de fratele său să-i cruțe viața atât de fragedă, dar în zadar, Iorgovan nu mai era om. Ana Ghiodănel o anticipează într-un fel pe Ana lui Manole, doar motivația este diferită. Iorgovan, simbolul eroului civilizator pornit să cucerească noi orizonturi, durează legenda cu răzbunarea iubirii nelegiuite. Celălalt erou civilizator durează cu credința nemuririi. Două altare alăturate, pe unul jertfită iubirea blestemată, pe altul iubirea sublimată. Pământul o acoperi și viața tânără se stinse înainte de vreme. Iorgovan a mai rătăcit o vreme prin împrejurime, nebun cum a rămas, totuși nu se putea despărți de locul unde și-a îngropat ce i-a fost mai scump în viață, până într-o dimineață, când a fost găsit zăcând mort pe mormântul surorii, iar de atunci locul se numește Muntele lui Iorgovan.